Ciao, sunt Marlen, fata Oanei de la Sapori Urbane, iar astăzi vă vom arăta cum să faceți salată de vinete în două feluri. Avem aici cea tradițională de post, făcută cu ceapă, ulei și un pic de oțet. Și lângă tot salată de vinete, dar cea făcută cu maioneză, adică nu este doar cu maioneză, este doar cu gălbenușuri și usturoi și zeamă de lămâie. Salata de vinete este pentru mine în top 5 feluri de mâncare preferate. Aș putea să mănânc un bol de ăsta în 2 minute, dar haideți întâi să vă arăt cum se fac. Hai la treabă. Haideți să vedem de ce avem nevoie pentru salata de vinete. Din 1,5 kg de vinete am rămas cam cu 700-750 de grame de vinete coapte, pulpa scursă, tot pregătită pentru acțiune. Avem nevoie de ulei, avem aici cam 120 de ml. De aici avem mai multe chestii, sare oricum, dar o vom face în două tipuri. Cea clasică de post, care este cu ceapă și cu ulei și cu sare, deci cea pe care o știm și o iubim. Și un pic de oțet. Și un pic de oțet. Familiar sau lămâie, după gust. Iar cealaltă va fi făcută cu maioneză. În fapt, nu e cu maioneză, e doar că se pun gălbenușuri. În cazul acesta avem două aici, pentru că vom face mai bine jumătate. Și usturoi pentru asta cu maioneză. Dacă așa am vrut noi acum, dar dumneavoastră vă puteți face cu ceapă și pe aia cu maioneză. Dar am zis să fie două salate. Una clasică de post, cu ceapă și ulei și lămâie sau oțet, și cealaltă care zisă cu maioneză, aia să facem cu usturoi. Da, fiecare face cum dorește, dar măcar că arătăm tehnic. Sute de posibilități. Dar haideți să trecem la treabă. Începem cu tocatul vinetelor. Ne punem pe ăsta, pe tocător. La cuțitul, bineînțeles că e de inox, pe vremuri erau poveștile că să nu folosească gospodinele cuțite metalice, că era fier ordinar și ruginean și atunci le oxida, se negreau vinetele, de la inox nu e problemă. Niște cuțetul cam pe vremuri vinetele. Un fel de mai era, o lăpățită din lemn, cam satâr de lemn era. Era satâr din lemn și cu alea tot mătroșea în stânga, dreapta, față, spate. Ăla și zdobea, știi, că nu era așa de ascuțit ca și cuțitul. Ca și fond, poți face și cu dosul cuțitului la un moment dat, ca să strivești un pic fibrele, știi, nu numai cu reișul. Tot așa în toate părțile. Mie nu-mi place să le fac la robot, că ies pastă, dar Diana, colaboratoarea Sapori Urbane, are o rețetă special făcută pentru cei care fac pizza de fiere, cum era ea, că nu putea mânca vinete, și atunci îl bagă în robot ca să le zdrobească și sâmburii. Și este așa o chestie spumioasă. Iar după ce am făcut pătura de vinete, le-am împărțit din ochi în două și le luăm și le transferăm fiecare în câte un bol. Iar în celălalt încercăm fără să facem prea multă mizerie. Acum vom trece mai departe la tocatul mărunt al cepei, cât mai fin. Nu știu, stați că plâng. Am tocat ceapa. Aici ai pus ceapa, la altă parte tocăturul. În acest bol vom pune usturoiul, pe care vom rezolva cu presa. Cum ziceam, dacă nu vă place cu usturoi, puneți ceapă și aia cu maioneză, nu are nicio treabă, dar sunt persoane cărora le place salata de vinete cu usturoi. Iar acum începem să împărțim ingredientele către salata care aparțin. Ce avem în comun? Uleiul și cu sarea, iar aici avem gălbenușurile pe care le vom pune. Așa. Țara, un pic de lămâie. Aia cu lămâie putem și pe parcurs, poți să pui de acum că lămâia albește, zacă și oțetul. Deschide vinetele la culoare. Deci o pun de acum? Da, da. Faci așa un pic din zeamă și jumătate din ulei. De acum a pus să-l pun. Da. Nu mai chinui cu el treptat. Mai, un pic. Așa. Restul punem dincolo, uleiul. Aici.
Și are sare și un pic de oțet avem dincolo. Și oțetul. Și oțet, punem jumătate din ce e acolo, că eu n-am pus mult, și așa, mai vedem la sfârșit cât mai punem. La gusta. Și vezi, ce mai trebuie? Sare. Mai trebuie sare? Un pic. Un pic. Am văzut că și cu sare, știi, dar asta e ca norocul că e fină, că am făcut eu o gafe acasă cu sare granulată de aia mare până joasă. La început nu pot sărate și după aia s-au dizolvat cristalele și au devenit brusc foarte sărate. Oricum eu de preferat să mâncați cu pâine. Rețeta în descriere. Așa cum la fel procesăm și pe a doua. Și după aia, vedeți, am terminat cu 2 salate de vinete de data. Exact la fel procedăm și cu asta. Și gata. Și iată cele 2 salate de vinete. Mă rog, cele 2 tipuri, de fapt, cea tradițională de post și cea mai ne de post pentru că are ouă, deci nu este cu maioneză, este doar cu gălbenuș. Și haideți să le și vedem. Dacă doriți o experiență completă, vă voi lăsa în descriere rețeta savori urbane de pâine de casă, pentru că o să vedeți că și acolo am menționat de salate de vinete și va merge și mai bine decât cu orice pâine de asta, cum ați putea face voi. Minunat. Hai să vedem și pe a doua, ca să nu le combinăm totuși. Cea cu usturoi și gălbenușuri. Zece din 10. Dacă veți lua în greutate, nu dați vina pe noi. Nu uitați să vă abonați, dați like, un share, dați un comentariu. Dacă ați avea șansa să mâncați salate de vinete, de câte ori ați mâncat pe zi. Și ne revedem cu bine data următoare. Ciao!